Vlogul de astăzi este despre o altă zi caniculară de august, pe care am început-o ca de obicei cu o cafea, băută undeva înainte de ora 7 dimineața, și tot ca de obicei în pat, uitându-mă la filmulețe pe YouTube. Înainte ca soarele să devină insuportabil, m-am gândit să trec pe la Altex pentru că intenționez să îmi schimb cuptorul cu microunde care este foarte vechi și deja dă semne de oboseală. Clar, în cel mai scurt timp nu o să mai funcționeze deloc și chiar dacă o să fac o comandă online, cred că cel mai bine este să văd aparatele înainte. Am câteva criterii foarte clar stabilite. În primul rând, ușa trebuie să se deschidă în acest mod, cu acest mâner și nu prin apăsare pe buton, cum este la acest cuptor. Mi se pare că pornește prea brusc. Aerisirea trebuie să fie pe laterală și nu în partea de deasupra, unde de cele mai multe ori pun tot felul de obiecte. Acesta este al doilea criteriu. Mi s-a părut foarte drăguț și cuptorul acesta, care este așa cumva vintage, se potrivește într-o bucătărie mai rustică, nu este cazul la mine. Iar al treilea criteriu, neapărat cuptorul trebuie să fie alb. Mi se pare foarte simpatic și acesta roșu, dar nu știu cine l-ar alege. După ce am ieșit din magazin, am avut plăcuta surpriză, ca să spun așa, chiar a fost ceva plăcut să văd că a venit circul în orașul meu. De mult nu am mai văzut să se instaleze un astfel de cort, iar Cristian, nepoțelul, cred că va fi foarte încântat să vină cu părinții la o astfel de reprezentație. Acestea sunt prețurile biletelor. Din fericire nu mai sunt reprezentații cu animale, animalele nu mai au voie să fie exploatate în acest scop, iar ce se vede acolo în spate sunt animalele cuiva care au ieșit la păscut. Pentru că Vlad, băiatul meu, mi-a spus că tare îi este poftă de o ciorbă de fasole boabe cu ciolan afumat, am intrat la Brio, magazinul unui producător local, un magazin care mie îmi place tare mult, să cumpăr un ciolan cu os și așadar să îi fac o surpriză copilului. Însă, în primul rând, trebuia să-mi fac mie ceva pentru prânz și m-am gândit la niște șnițele din piept de pui, la care mă gândeam deja de câteva zile. De departe și categoric, aceasta este carnea pe care o prefer, pentru că vine foarte subțire feliată și astfel economisesc o grămadă de timp. De altfel, nici nu cred că mi-ar ieși niște șnițele atât de uniforme și de egale. În primul rând pentru că nu am un cuțit foarte performant, iar în al doilea rând nici nu sunt un profesionist și nu mă pricep să feliez carnea. Șnițelele mi se par foarte simplu de făcut, doar pun sare, piper, le dau prin făină și apoi prin ou, iar dacă uleiul în care le prăjesc nu ar stropi atât de tare, probabil aș face mult mai des.
Bineînțeles, dacă e vară, nu poate să lipsească salata de castraveți și roșii. Alternez această salată cu cea de ardei copți. Acestea sunt preferatele mele pe timp de vară, iar toamna trec la salata de varză. Murăturile rămân pentru perioada Crăciunului și prin februarie-martie începe să-mi fie poftă de salată verde. Însă acum roșiile de la tata din grădină sunt de neprețuit. Uleiul pe care o să îl folosesc de data asta este cel care a rămas în borcanul unei conserve grecești de cubulețe de brânză. Este ulei de rapiță, însă este foarte aromatizat cu diverse ierburi și extraordinar de bun în salate. Un pic de oțet balsamic și niște măsline am pus pe care le aveam în frigider și acesta este prânzul meu. Nu, era să uit de pâine, mai exact o lipie am avut, o lipie proaspătă. Fasolea am pus-o la înmuiat, unde o să stea câteva ore, pentru că oricum nu intenționez să gătesc decât după lăsarea întunericului, când pot să deschid geamul fără să intre căldura de afară. Iar asta s-a întâmplat undeva după ora 9, poate pentru unii destul de târziu, însă bioritmul meu este în creștere în a doua parte a zilei. Acesta este ciolanul cu os, ciolan afumat, pe care l-am cumpărat pentru ciorba mea. Mi se pare că arată foarte bine. Și l-am pus la fiert în oala sub presiune, în cucta mea, așa se numea atunci când am cumpărat-o. Este o oală care cred că are 37 de ani. Este foarte veche și am folosit-o extrem de mult. Cred că și-a scos costul de mii de ori. În oala sub presiune cam o oră trebuie să fiarbă ciolanul, iar între timp, ca să nu pierd vremea, am pus niște ardei la copt. După ce sunt copți, îi presar cu sare și îi las sub capac preț de 15 minute, timp în care prepar vinegreta în care o să îi pun. Apă, sare multă, sare din belșug, pentru că trebuie să fie sărată, oțet, niciodată nu pun oțet balsamic la ardei copți, mi se pare că
că nu se potrivește, că le schimbă gustul foarte tare dacă pun oțet balsamic, deci pun oțet obișnuit și ulei de măsline. Nu știu dacă sarea care se pune pe ardei are vreun rost. Nu am încercat niciodată să sar peste acest pas, însă în orice caz metoda dă rezultate pentru că ardeii se curăță foarte ușor. Dacă sunt încă fierbinți sau cel puțin calzi, absorb atât de bine toate aromele și sunt incredibil de buni a doua zi. Cred că este o mare diferență între ardei proaspăt copți și cei conservați. Între timp a fiert și ciolanul, pe care o să îl tai în bucățele mici, iar în apa din care l-am scos am pus fasolea la fiert. Fasolea fierbe mai repede, cred că în 30 de minute o să fie gata. Inclusiv șoricul îl tai în bucățele foarte mici, pe care o să le pun și pe acestea înapoi în ciorbă. Mi se pare că astfel se mănâncă mult mai ușor și în afară de asta nici nu riști să nimerești o bucată foarte mare de șoric, care s-ar putea să nu îți placă, să nu îți pice bine. Așa se răspândesc mai bine în toată cantitatea de ciorbă. Aceasta este carnea care o să meargă înapoi în oală. S-a desprins foarte ușor de pe oase, au rămas perfect curate. Am folosit tot ce se putea folosi. Și în afară de boabele de fasole și ciolan, în această ciorbă eu nu mai pun decât suc de roșii. Nimic altceva, nici măcar sare, pentru că de cele mai multe ori ciolanul este foarte sărat și nu necesită sare suplimentară. Nu concep să mănânc ciorbă de fasole boabe fără o salată de ceapă roșie, adică ceapă cu sare, oțet și ulei. Iar dacă faci această salată cu o zi înainte și o lași la frigider, se înmoaie foarte bine și nu mai are gustul acela sălbatic și strident, nu mai pișcă deloc, este minunată. Acesta a fost videoul de astăzi. Aceasta a fost ziua mea de făcut mâncare. Sper că v-am inspirat și poate v-am dat și vouă câteva idei.
Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like. Contul meu de Instagram este ioanaspune.ro și m-aș bucura foarte tare să mă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare vă doresc numai bine!